Salut! Ieri au fost manifestații și proteste mari în mai multe capitale est-europene. La București a fost Euromanifestul, o manifestație de susținere a valorilor europene. La Belgrad a fost cea mai mare manifestație, cel mai mare protest din Serbia din toate timpurile. Serbia, care se pare că a avut 307.000 de oameni în stradă. Și la Budapesta, unde oamenii protestează împotriva guvernului Orban și împotriva iliberalismului de acolo. Și mi s-a părut mi s-au părut niște paralele foarte, foarte interesante pe care aș vrea să le subliniez. Dacă la București a avut loc un protest, o manifestație, de fapt, pro-Europa, în Belgrad și la Budapesta s-au desfășurat manifestații anti-suveranism. Cetățenii din Serbia și din Ungaria și-au exprimat, bineînțeles, nemulțumirea față de politicile izolaționiste ale guvernelor lor, care, bineînțeles, așa cum știm, au dus la stagnare economică. România, dragii mei, nu trebuie să uităm că avem o creștere economică care este susținută prin integrarea noastră europeană. Fără bani europeni, că tot aud prostia asta cu suveraniștii care spun nu ne trebuie bani europeni și Georgescu mai ales, noi nu avem nevoie de bani europeni, avem nevoie de apă, zmeură și nu mai știu ce fructe de pădure și aer tare de munte. Nu. Deci dacă noi n-am fi avut acești bani europeni, nu ne-am fi dezvoltat în felul în care ne-am dezvoltat. În Ungaria există oameni buni, încetinire economică și provocări interne foarte, foarte mari. Economia maghiară s-a comprimat și fondurile europene din ce în ce mai puține, pentru că sunt tot felul de sancțiuni pe care Uniunea Europeană le-a instaurat în Ungaria din cauze de democrație alterată și stat de drept alterat ale Ungariei. Tot felul de mecanisme au fost activate. Iar în Serbia sunt niște provocări mari în calea integrării europene. Sârbii și-ar dori să intre în Europa, dar din păcate nu îi mai primește nimeni și din păcate spun chestia asta pentru că Serbia, înainte de Revoluția noastră din 89, Iugoslavia pe atunci, avea un statut special și oamenii de acolo trăiau mult mai bine și aveau un grad de libertate mult mai mare, călătoreau ușor în lumea liberă, inclusiv în țări precum Australia sau Canada, iar noi ne uitam așa cu un ochi destul de, nu neapărat curios, ce mai mult invidios la ei și ne-am fi dorit și noi să fim acolo. Iată, între timp s-au întors roata și s-au întâmplat în defavoarea lor pentru că au avut politicieni irresponsabili care au făcut genocide împotriva anumitor populații. Știm masacrele din Kosovo, din Bosnia-Herzegovina, știm războiul cu Croația și toate aceste lucruri au dus la decăderea Serbiei. Dar, făcându-vă această introducere, vreau să facem și o paralelă a ceea ce s-a întâmplat ieri. Aici este protestul de la București, Euromanifestul de la București, în care se pare că au fost 10.000 de oameni. De mult nu s-au mai strâns așa de mulți cetățeni de-ai noștri. M-am bucurat și eu foarte mult să văd foști colegi civici și, bineînțeles, noi știm foarte bine că am participat la mai multe proteste și am fost și cu mișcările civice
coloane către București în 20 ianuarie 2018, apoi în 10 august 2018. Pe vremea aceea eram unul dintre reprezentanții mișcării Oradea Civică. La Oradea, din păcate, a fost ploaie și ne-am strâns în jur de 100 de cetățeni și am reușit să desfășurăm și un steag al Uniunii Europene, așa cum se vede în aceste imagini. Am și transmis niște live-uri. Nu despre lucrul ăsta vreau să vorbesc. A fost o mică paranteză. M-am bucurat foarte mult, așa cum vă spuneam, de ceea ce s-a întâmplat la București, pentru că au venit într-un număr destul de mare și iată, au reaprins flacăra libertății și democrației din România. Ne-au arătat că încă mișcările civice nu au pierit și că spiritul civic din România nu este la timpul trecut. Rămâne și în prezent și sunt foarte mulți oameni. Vedem că s-au strâns cam cât la un protest mare suveranist, aduși pe vremea aceea, suveraniști aduși din toată țara cu autocarele. Aici n-au venit din țară nimeni. Dacă am fi venit din țară și am fi făcut acest gest, cu siguranță ne-am fi strâns 40-50 de mii cel puțin. Bun, să vedem ce s-a întâmplat în Belgrad. Iată ce s-a întâmplat în Belgrad. Peste 300.000 de oameni buni, au fost la Belgrad în acest protest uriaș care, așa cum ne spun și cei de la BBC, este cel mai mare protest din istoria Serbiei. Și aici vedem foarte bine articolul. Peste 325.000 de persoane au mărșăluit împotriva guvernului suveranist, extremist sârb. Avem niște poze extraordinare aici și, așa cum v-am spus și în introducere, sârbii au trăit vremuri mult mai bune și în istoria lor au avut momente mult mai înălțătoare decât în momentul de față. O să urc acest articol în comentarii pentru că mi se pare foarte, foarte interesant și nu o să insist pe el foarte mult. Itt a tavasz, a magyarok tavasza, és mi közösen véget vetünk az Orbán télnek. Bun. Ăsta a fost un protest ieri anti-Orban la Budapesta de Ziua Maghiarilor, din câte știu, pe 15 martie, în fiecare an este Ziua Maghiarilor. Și s-a scandat puternic primăvara a sosit, primăvara maghiarilor, iar noi împreună vom pune capăt iernii lui Orban. Acesta este lucru pe care Peter Magyar, care este liderul opoziției maghiare de la Budapesta, Peter Magyar, care este, așa cum l-am văzut într-un discurs, un personaj foarte important în momentul de față al Ungariei, al opoziției maghiare, care au reușit să scoată în stradă în jur de 100.000 de oameni. Foarte, foarte, foarte interesant. Și cred eu că, iată, începe să sufle un nou vânt antisuveranist, chiar din state unde există conduceri autocratice de tip suveranist.
Și acest lucru ne dă și nouă o speranță că acest val suveranist care a venit și peste România se va stinge încet, încet, pentru că nu este un lucru, ca să zic așa, de o foarte mare cinste care ne face să fim la niște cote de 30-40% suveraniști.